Da, te-am auzit că și știu asta, că în urma terapiei și în urma uh, împrietenirii cu noi și reîntoarcerii la sinele nostru autentic, de fapt aflăm că, surpriză, suntem suficient de. Și în același timp există și afectează pe foarte multe persoane această voce, care cred că e o voce, un mix de voci, internalizat probabil din copilăria mică, pe măsură ce am crescut, din familie, din mediu, din școală, din societate și așa mai departe. Și atunci, care a fost sau care este secretul tău? Ce practică îți aduci ca să spui, măi, sunt bine așa cum sunt? Pentru că da, lucrezi și în același timp ai nevoie să și integrezi și gândul ăsta să se schimbe. Nu fac suficient, trebuie să fac tot mai mult, cum ai spus tu. Da, e o practică, mă rog, să zicem, hai să zicem 3 puncte. Și nu e Mhm. doar ce fac eu și mă gândesc că asta poate ar fi util și pentru cei care ascultă. Primul pas e să conștientizezi că din nou ești în programul ăla, că nu sunt suficient. Pentru că asta de obicei este ceva care funcționează automat. Când lucrez, întotdeauna întreb persoana care vine, ok, ce voce spune asta? O voce de bărbat, o voce de femeie? Deci se poate explora să vedem de unde, da, de Mhm. unde a venit povestea asta. Și după aia vedem și cine, care e vocea critică sau care e părintele perfecționist. Deci primul pas e să conștientizezi. Lucrurile astea le conștientizezi după ce le-ai lucrat, bineînțeles. După ce conștientizezi, pasul numărul 2 este să-i stop. Pentru că degeaba conștientizezi dacă ăla încă rulează. Da. Și în momentul când zici stop, de obicei asociez asta cu respiratul. Am zis Mhm. stop, m-am oprit, respir și zic ok, din nou am programul ăsta. Și poate să fie orice, că la mine asta cu nu sunt destul, se transpunea și nu am suficient timp sau nu este destul timp. Da. Uh, Deci, hai să zicem partea asta cu timpul, sau nu sunt suficienți bani, sau nu știu, Mhm. abundență, să zicem, nu e suficientă abundență. Ok, bun, din nou mă plâng, din nou mă gândesc că n-am suficient. E clar că dacă eu asta gândesc, o să atrag și mai multă insuficiență. Mă opresc, respir și după aia pasul 3 este ce vreau să aduc în loc. Și aici când zic ce vreau să aduc în loc, înseamnă că trebuie să am o stare sau un model la care eu mă pot cupla. Și aici poate să fie vorba de o amintire, când m-am simțit suficient, să zicem, deci când eram, nu știu, protejat de părinți, acceptat așa cum sunt, iubit așa cum sunt, fără să trebuiască să fac ceva neapărat. Și în momentul ăla pot să închid ochii și să-mi aduc aminte de sentimentul respectiv și să-l Mhm. cultiv. Pentru că exact cum mi-a repetat în minte că nu sunt suficient și viața mea a confirmat asta în nenumărate feluri și nu doar viața prezentă, aici vorbim și de viețile trecute, pentru că dacă ne uităm, noi numim asta în regresie postulat. Nu Da. sunt suficient. Și întotdeauna ca să confirm un postulat nu e suficient o singură viață. Adică ai mai multe în care se tot confirmă povestea asta. De exemplu, nu știu, un program poate să fie că nu e suficientă iubire. Mm. Da? Și Mhm. atunci te duci într-o viață trecută, vezi că ai avut o familie, ți-a murit familia. Ok, bun, înveți că iubirea înseamnă suferință, te duci în următoarea viață. Iar se întâmplă ceva similar, nu știu, e o viață de războinic, pleci la război. Deci lucrurile astea se tot perpetuează și atunci noi când venim aici și gândim lucrurile astea și le par adevărate, nu e că doar că am fost noi programați în copilărie. Este Mhm. mult mai departe și atunci câteodată nu e suficient doar să fac un 2 3, adică ok, conștientizez că iar nu sunt suficient, zic stop și mă gândesc la o memorie frumoasă când eram mai mic și eram la mare și alergam pe acolo. Și atunci mă Da. duc în terapie.